Salutare încă o dată, am revenit cu încă un daily vlog, v-am promis să fac 3. Astăzi o să jucăm, plouă afară, jucăm pe ploaie, asta este. Astăzi jucăm 1, 2, 3 și... Nu, foarte pe provocări extrem de grele. Bă, băiatule, Data și pe prietenul meu! nu vreau ăștia indigrele, că am și căzătoarea cu ghidul ăsta. 1, 2, 3 și... Zi provocarea, Denis. Te provoc să te... Ei, mai scris pe data ei. Să te sui cu picioarele pe leagăn. Stai 10 minute. Da! 10 secunde. 1, 2, 3, 10, mă, cum dragii mei. Acum, hai, iar. 2, 3 și... Dragul meu, Denis, ce faci? Ești bine? Bine, hai că nu te mai fac eu să fii bine acum. Știi, iarba o ploua, știi, ude iarba, e ok. Sus, te pantaloni. Alta! Alta! Să te tări, eu fac pantaloni, să faci 10 turi de teren. Să te uza. Hai, ce-am făcut eu, mă, dragă. Hai, hai, păi. Cum așa? Să și... Da, să te tări. Păi dacă îl jur, îmi închid din contul? Da. Păi dacă e la mițu, cum drag? 2, 3 și... Dar n-ai voie să 1, 2, 3 și... 1, 2, 3 și... Da, n-ai voie să pui aceeași provocare care ți-o pun și eu. Să fie clar. Te provoc Dar să... repede, am mai uitat la mâna mea și pun. Te provoc să ridici coșul de gunoi. Să-l împingi. Da tare. Nu așa! Hai să-l împing. Să-l împingi. Gata! Hai mult! 1, 2, 3 și... Dar tu te uita în mâna mea, frate, zi! Te provoc să te duci până la colț acolo unde te duci la tine acasă. Alergând sau mers? Alergând și înapoi mergi. Bă, pupa, anii mei! La eram ta, prințesa și lăutarul, cu de asta. 1, 2, 3. Da, uite-l un pic, uite la mâna mea! Da, știu cum te la mâna mea. 1, 2, 3 și... Te provoc să... Te gari la ăsta, cum mă cheamă, la Grigore. Până sus. Înapoi să dai încet, încet. Încet îi dai înapoi. Ui, i-am zis încet. I-am zis încet. Să te dai jos. Da, lasă. 1, 2, 3 și... Te provoc. Și o mână de iarbă de asta de ți-o dau eu. Să crân să te duci și să stui. Da, putem. Nu alta. Gata. Asta e să-mi dau. O crânță-i. Toată că ți-am dat-o, măi! Hai, să punem provocare. Am mâncat. Da.
Rai cu mânca iarbă, Rai. Hai. Stai, încă nu-i terminat, repede. Bă, dar tu ai pus gata! O pus anunțul. Nu spune. 3 și... 1, 2, 3 și... Te provoc și să te provoacă de ea. Să te duci. Da, pozită. Scuzați-mă că am continuat vorbind urât. Să te duci. Să faci 1, 2, 3 procent. Unde? La bancă, aici. Face 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. Te provoc să... te alegi 10 ori pe iarbă. N-ai voi aceeași provocare că ți-am dat-o eu ție. Te provoc să... rup brățara asta. De la asta. Să rup. Dacă aș putea să rup așută. Poți să fac eu provocarea ta? Nu. Fă și schemă, dacă nu pun eu la chior și rup eu. La șoapă. Tragi tare. Tare! Poți să fac o provocare ei? Nu. Nu merge, o lăsă pe altă dată. Ha. Și? Na! A câștigat pe aia, bani. Hai, Te provoc să... să faci... Asta e buric. 5 Am aprins de asta pe buric. flutări. 5. Hai, fă! Ce să fac? Fă! Ce zic să? Nu! Flutări am zis! 5. 1, 2, 3, 4, 5. Gata. La revedere, dragii mei! Sper să-mi abonați mei, să-mi dați aprecieri, comentarii. Nu cred că vă cad din mână, să-mi dați un comentariu și o apreciere. Vă pup! O seară frumoasă!